someplace I found peace in the dark of night. Tabletops counting hours in the early hours, stone cold inside. Banging drops, dancers, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the street lights go. We wander all alone, but we can't deny we are the street light people. Chasing whatever kills for so long, I forgot how it feels in the dark of night. Tabletops counting hours in the early hours, stone cold inside. Banging drops, dancers, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the street lights go. We wander all alone, but we can't deny we are the street light people.
like a phoenix, born from the ashes. I take care of my own. Torn down, we're assassins. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, my own throne. King of my own throne, my own throne. You'll never see me fall, fall. You'll never see me fall. Watch me reign, and I'll slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never see me reign, and I'll slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never steal the throne. King of my own throne, my own throne. King of my own throne. Born from the ashes, born from the ashes, born from the ashes, born from the ashes, born from the ashes. Ok, băieții, salut! Ce faceți, nebunilor, frate? Ha, ha, Doamne! Ce faceți, nebunilor, frate? Pro extrem, ce faci, frate? Eric! Pe zonă, pune până aici, Eric. Meldo, clasic? Nu joc clasic, că nu am răbdare clasic. Cred că am jucat prea mult de retail ca să mai am răbdare pentru clasic. Când a apărut eram entuziasmat să joc clasic, dar n-am răbdare. Am încercat, dar nu, m-am oprit la level 12. Nu pot. Nu arăt atâta. Nu, n-am cafea. Salut Dani, Darius, Zippo, Double, Tilt, Rider, Numbro, Dumbro, Ciclistu, Gabi, toți de pe cea. Salut, băieți!
These upstart clans seek to seize the veil for themselves. Show them that they are nothing before the Rajani. Clickbait, am intrat doar pentru cafea. Tom Fluffy, sal, frate! Forță! Sergiu Mihai, salut! Ten, salut! Joacă Clash? No, nu vreau să joc Clash, că nu... Oh, what? Eu trebuie. What the fuck? Joc WoW deocamdată. Am niște quest-uri de făcut aici. Și Clash nu joc, Sergiu. Alberto export, frate! Pune pumn aici, Alberto. Ia uite, s-a dereglat camera, s-a dat camera. Hai că da. Oh, ce aproape sunt, frate. Iată că este ploaie afară. Ok, bradere! Nu mai ceți, băieții, astăzi aveți o zi, este vineri. Chiar astăzi e liber de la școală, bai, ce ați făcut nebunilor. Ce telefon ai? Huawei P9 Plus. Blue Master, hello. E bine.
gotta have that time where you just like disconnect from the scene, just the race. Like, and it's a race that I've created in my head, you know? But you have to step away from it. Joacă-te, Zuba! Eric, eu nu mă joc, Zuba. Nu, mă joc, Zuba. Dacă plătești subscripția lunară Blue Master, este fără bani, adică nu trebuie să cumperi jocul. Doar să plătești cei 13 euro pe lună și poți să joci WoW clasic fără să cumperi jocul WoW. Eric este finul meu. Alrighty booty. Clanul de Brawl Stars, nici nu mai știu, fratele meu, că nu mai mă joc. Sergiu. There's something very dangerous lurking here. You need to kill it before it kills you. I've received reports of a nearby threat. Take it out as soon as possible. Well done. You've taught the enemy a lesson they won't Hai, că soon acum forget. facem 21 de ani. Hello, Medea, ce faci? Totul bine? Astăzi nu e școală, e distracție, e porținii, party, party, let's go baby! Pow! Puneți un like, frate, să moară tanteta dacă nu o spargem. Totul bine. Bravo, mă bucur că e totul bine. Nu o dai cu Medea, cap în gură, ce direct. Bam! Dacă nu te execută, să moară ca anțeta pe leașină. Am văzut în story-urile tale că nu trebuie să te operezi. Mă bucur că nu trebuie să te operezi. Dar până la urmă, care e treaba? Era doar așa o alarmă falsă. Ai crezut că e ceva mai grav, dar nu a fost așa de grav, nu? Și ce doar iei medicamente sau ceva, nu? Sandworms are savage predators that lurk beneath the dunes. They're dangerous, but their fangs are valuable. Take my fishing. See what you can catch. Ia uite, mă pune să dau cu lanseta. Bă, mă lași? Ia uite, am prins un vierme cu lanseta aici, nebun. What the fuck, man?
Și acu ies într-una. Probabil ți-a recomandat să ai grijă la ce mănânci, gen, să știi că pentru apendicită semințele nu sunt foarte bune. Mănânci semințe. Dacă ai tentative de apendicită, trebuie să nu mai mănânci semințe. Gen să nu mai ales vara la parc sau mai mănâncă băieții semințe, nu mai mânca. PvP nu joc. A, deci ai, dar nu e grav. Păi să nu se agraveze. Să ai grijă. Salut, Justin! Bine, frate, tu ce faci? Ataque Karashi, salut, frate! Băgați și voi abonare dacă sunteți noi pe canal și apăsați clopoțelul. Și un like. Mai trebuie foarte mulți de ăștia, încă unul. Am pescuit unul și au ieșit doi. Am înțeles. Sorine, frate! Mafia pe ceas să moară tante dacă nu s-a dat mafia pe ceas. Va, Sorine, totul bine? You're a natural fisherman. I knew you'd be great. And you've still got all of your arms and legs. That's a bonus. Așa, deci l-am făcut și pe ăsta, mai am aici. Cât am, frate? 21.200. Ce puțin îmi dă. Vreau să ajung și eu la 21.000 și am 20.200. Mai trebuie 735. Am mai multe peturi. Dar nu le pot ține cu mine decât 4. Dar în stable acasă în oraș, adică la grajd cum ar veni, am o grămadă. Pot să prind orice, uite, și de astea de pe aici pot să le fac să fie al meu, uite, și o pârlă aia și tot. Pot să o prind și să lupt cu ea pe urmă. Mulțumesc, Sorine, că ai venit pe aici. Fortini. Ai vorbit cu Andrei pe WhatsApp, Medea. Foarte tare, bravo. They've become a nuisance and must have their numbers and nests followed.
Salut, vând chirpici. Vinde chirpici. Așa-l cheam. Casă bio. Facem o casă bio? Vlad, salut Vlade! Hai că urc și eu acolo dacă e. Fuck, man, ce nașpa e să nu pot să zbor. Mă bucur că nu ți-e frică. Ești pe forță. Ești o forță. Să nu moară dacă nu... Foarte bine. Și a ta frică. Hai! Hai că i-am rezolvat. Ok. Salut Alex. E mișto, da. E forță. Noi avem, eu și cu băieții mei avem karate mai târziu. Până la ora 3. Până la ora 3 până la ora 5 avem karate astăzi. Got anything for me? Don't die out there. 20.300, ma. Cu plăcere. Băi, apropo de live-urile astea pe YouTube, nu știu cum o să fac, dar nu știu. De săptămâna viitoare nu știu cât timp o să am să fac live-uri. O să vedem. Am niște planuri așa și o să se schimbe multe în viața mea și nu știu la care e treaba cu YouTube. Nu știu unde are, unde se potrivește și YouTube-ul cu toată treaba asta. Pentru că YouTube-ul e mai mult ca un hobby așa și timp liber așa pentru turn nu prea o să am, dar o să vedem.
O să vedem, băieții. Eu vă mulțumesc oricum că sunteți aici pe live, care sunteți și că mă susțineți. Apreciez foarte mult. Da, ăsta de dimineață s-ar putea să am timp să-l fac mai mereu. Să vedem. Eu nu am... Am înțeles. Aveam eu niște abilități schimbate aici și nu știam de ce nu funcționează butonul. Zic, poate să fac, eu dau... Am un buton care dă niște ciori să atace, priviți aici. Uite, vezi, am pus ciorile să-l atace pe nebun. Ia uite. Și nu mai mergeau ciorile. Zic, what the fuck? Mutasem eu butonul. Uite, te-ai gândit tu. Sensei, da. Da, ar fi ceva, dar sunt aproape. Uite, am 20.300 din 21.000. Adică, dacă nu azi, mâine, sigur, termin cu reputație. Și pe urmă nu mai mă interesează alte reputații. Da, mulțumesc că te-ai interesat. Foarte. Apreciez. For the health of Azeroth. Thank you, champion. Ok. Voi ce planuri mai aveți? Ce vreți să... Ce planuri de viitor aveți voi? Ce ați vrea să faceți în viața asta? No one deserves this fate. The Suns. Ce vă doriți voi de la viața asta să faceți? Gen ca și job, ca și... Ce vreți să faceți voi pe viitor? Știți care e cea mai grea întrebare? Ce te face pe tine fericit să faci? Asta e cea mai grea întrebare. E greu de răspuns la întrebarea asta. Adică ce ai vrea tu să faci în fiecare zi ca tu să fii fericit? Ca și job, ca și obiect de lucru, ca și... Ce te-ar face pe tine fericit? Te gândești așa, bă, ce aș vrea eu să fac? Dar să nu mă satur niciodată. E grea întrebarea asta. Mulțumesc, Vlad Pera, forță, frate. Și mult succes acolo cu cursurile, da? Să câștig un turneu de Magic the Gathering. Oh, păi bagă tare acolo. Da, e o idee bună. Bravo. Păi antrenează-te, înscrie-te și câștigă-l. Da? Mult succes.
Da, e și asta o treabă, Medea, dar gândește-te și mai departe pe viitor ce dorești tu să faci, pentru că e greu să... și trebuie să te gândești de pe acum ce ai vrea tu să faci ca să fii fericită în viața asta. Că timpul trece și pe urmă ajungi adult și te lovești de toate nebunile. Trebuie să fii pregătit. Să știi cam ce vrei tu să faci. Agent de vânzări. Oh, ia uite ce idee. Bravo. Îmi place răspunsul, Ionel. Forță, frate. Foarte bine, bravo. Alrighty, buddy. Băi, să știi că eu am fost agent de vânzări, Ionele. Eu am fost agent comercial, agent de vânzări și eram cel mai bun din firmă la vânzări. E o treabă, mi-a plăcut jobul. Cât am fost acolo, mi-a plăcut jobul. A fost ok. Bratule, ce faci, frate? Fuck, man, a venit bratul ce făcea să moară tanteta, dacă nu s-a dat și el. Ce zici, bratule? Chiar tu mai postezi episoade? Te mai ocupi? Că nu m-am mai uitat. Bagă mare acolo în continuare. Mai merge treaba? Merge, nu? Trebuie să merg. Și gata, și că am terminat cu asta. Ai, mai am 500. Fuck, man, de unde iau și restate? Băi, chiar nu mai am ce să fac, ești nebun. Da, am făcut bani, da, câștigam foarte bine. Câștigam dublu cât câștiga maica mea. Maica mea avea salariu, câștigam de 2 ori mai mult. Se câștigă bine. Dar trebuie să faci vânzări și ai procent din vânzări, îți dai seama. Faci vânzări, ai și bani. Nu faci vânzări, n-ai bani. Doar 3 ore ai dormit? Adică ai fi vrut să dormi mai mult și ai dormit doar 3 ore, nu? Și mult succes dacă lucrezi la unul acum. Bravo. Deocamdată vreau să mă fac ori make-up artist sau polițistă. Oh. Dați-vă la o parte, polițista Medea ne arestează pe toți să moară dacă nu... Arestează-ne, let's go! Dacă nu... Fuck, man, nu o dai! Te-am zis eu că ți-ai cap în gură de la Medea. Ne arestează, cap în gură direct, bătaie. Pulane, pe cap. Dar și make-up artist e bine. Băi, asta cu Medea, să știi tu că astea, dacă te bagi în industria asta de înfrumusețare pentru doamne, e boss. Se fac bani cu căruța. Deci machiaj, coafură, unghii, gene, cosmetică facială, modelare corporală. Toată lumea caută asta. Deci bagă-te. Dar trebuie să ai niște bani să-ți iei aparatele. Dacă vrei să-ți deschizi pentru tine, nu să lucrezi pentru altcineva. Și cel mai bine așa, să ai tu, nu să lucrezi tu pentru altcineva. Începi ușor cu ceva care e mai ieftin, genul unghii, că aparatele pentru unghii nu costă așa de mult și pe urmă te dezvolți. Nu știu, zic și eu o idee. Tu vezi ce vrei să faci. Să fac bani dacă te vrei. Să fac. Da. Sora ta e make-up art. Păi mai bine dacă este, ai și un ai și un model, e bine dacă este sora ta, e super. Nu cred. Cine este sora ta? Cum o cheamă? Black Tiger Man, sal, frate! Aici, în Valea Ruveni, nu prea am mers la nimeni.
dar nu știu unde are salonul și cum o cheamă. Nu uitați de butonul de like și de abonare și de clopoțel. Bine, Black Tiger. Pă bune, nu spune că... Stai că am lapsat. Oh, bloody buddy. Nu spune că Amalia este sora ta. Poate. Bă, bune! Wow, ce tare! Chiar nu știam că Amalia este sora ta. Foarte tare! Da. Da, mergem acolo la salon, mergem. Chiar ieri am fost. Mi-am făcut un masaj la fotoliu și Dea și-a făcut mai multe chestii. Chiar mergem acolo. Foarte tare. Nu știam. Uite, o să-i spun și de ei. Că nu știe cine ești. Nu știe că ești sora Amaliei. Foarte tare. Ia uzi, mami. Știi cine e Medea? Sora lui Amalia. De la Tămădău. Poate fac. Zice, eu am o soră care e make-up artist și că, cred că ai fost la ela, dar nu cred că ai fost pe și atât pe Da, ce tare! Nu? Alrighty, buddy. Păi și atunci de unde știi informațiile astea? Deci e chiar sora ta de sânge sau doar prietene? Da. Bine ai revenit, Vlad, forță, frate! Da, da, păi asta nu înțelegeam, că pe sora eu o cheamă Bianca. Forțini, mă bucur că te înțelegi bine cu ea, e super tare, Amalia. Nu o dai cu Amalia. No law, only Zakrajan. No law, only Zakrajan. Ștefan, ce să-mi iau? Rainbow Six Siege sau Overwatch? Că e la același preț. Păi nu știu, frate, nu mă întreba mine de-astea, că știi că eu zic Overwatch. Și știi de ce zic Overwatch? Că o să apară și Overwatch 2 anul ăsta. Deci dacă e Overwatch, ai și ceva nou care apare anul ăsta, mișto. O să fie nebunie cu Overwatch 2. Overwatch 2 o să ai și misiuni PvE, cum e la Fortnite, ai văzut? Partea unde faci quest-uri și astea și... O să ai și PvP cum e acum și misiuni PvE. O să fie tare.
Mulțumesc pentru abonare, George. Bine ai venit în familia vikingilor, forținii. Deci eu zic să iei Overwatch. Dar nu e bine să mă întreb pe mine, pentru că știi că sunt fan Overwatch. Dar eu zic că dacă apare și Overwatch 2, se merită. Mă, unde e XPI? Joacă și tu puțin Overwatch. Poate să joc și eu. Am terminat misiunile aici. Nu am vrut decât să-mi fac să-mi fac aici în Voldunai misiunile și le-am terminat. Mai am cu Tortola, dar nu mă interesează. Și sunt așa de aproape, mai îmi trebuie o zi. Sau să vin aici asalt sau ceva. Dar eu nu m-am dus la bărci. Hai să merg și la bărci. Poate avem noroc să ne dea misiune la bărci. Și pe urmă o să intru și în Overwatch dacă e. Ferma noastră, salutate! Când filmez Clash Royale? Păi nu știu dacă mai joc Clash. Hello, man. Stay safe out there. All be welcome here. Mamă, cât am durat. Mulțumesc frumos, Medea. Mulțumesc frumos. Gata, mi-au Overwatch. Iar frate, că vine și Overwatch 2 anul ăsta și se merită, zic eu. Și chiar mișto jocul așa, nu te plictisești de el. E acțiune tot timpul și nu e nici... Nu e ca pe tryhardăreal așa, e... Dacă... Gen tu ai puterea să înclini jocul spre victorie, înțelegi? Deci tu dacă îți faci treaba bine în echipă, ai puterea să, chiar dacă ai tăi joacă mai slab și tu joci foarte bine, poți să înclini meciul spre victorie, ai puterea asta. E bine. Adică nu e ca alte jocuri. Doamne, joc și n-am cum să câștig, frate. Zandala will endure. E chiar mișto. Animeu Demon, salut! Și poți să vezi ce îți place să joci, tank, support sau DPS. Le încerci pe toate trei. Joci cu toate trei. Că acum e mișto că poți să... Ai văzut, poți să alegi în queue să fii tank, DPS sau support și ceilalți vor fi obligatoriu ce nu ești tu. Înainte nu era așa 2-2-2, era fiecare, puteam să jucăm 6 DPS. Și ieșea circ, frate, că ziceai: hai frate, luați 2 dintre voi, luați tanci sau luați healeri, support. Nu lua nimeni și jucam 6 DPS și pierdeam ca fraieri. Acum e regulă, trebuie să alegi ori DPS, ori tank, ori support și e mai bine așa. Că ai obligatoriu 2 healeri, 2 tanci. Înainte n-aveai, puteai să intra omul tank, să enerva că nu joacă bine echipa și să făcea și el DPS. Și jucați 6 DPS și fără heal îți dai seama că luai bătaie. Deci e foarte, foarte mișto acum Overwatch, cum l-a făcut.
Voldun, mi-a dat cu Voldun, gata, facem reputația. Dar în 4 ore. Mi-a dat cu Voldun, frate. Stai să luăm și noi niște soldați, că nu mai am soldați de la bat. Wow, 185, acum direct așa mă bag. Lol, n-am rămas decât cu soldați, am înțeles. Ok. Păi cam atât cu ouă. Cam atât cu ouă, băieții. Și dacă intru în Overwatch acum. Mi-am făcut misiunile și mi-a dat și pe barcă cu Voldun. Mâine, în 4 ore o să am reputație. Păi mai am 550 mai trebuie. Păi nu mi-ai făcut cafea. Păi și de ce mă trebuie? Păi m-a întrebat băieți și a zis că i-am făcut clickbait. M-au întrebat băieții, unde-i cafeaua de dimineață? Și nu am cafea și e clickbait. Fuck, man! Salut, Skiller, ce faci, frate? Ok, Medea. Distracție plăcută afară. Bucură-te de soare, că e soare afară. Au ce soare, zici că e vară, ești nebun? Dar e cam frig. Dar în rest, soare e ca și vara. Iată că am un update de luat la Overwatch. Se pare. Da, păi am terminat pe acolo. Și nu mai am răbdare să fac alea de le faci cu gen. Chiar alea de le facem noi, alea din Visions, da? Când colectezi alea din gen sau care-i treaba? Îți dă și iteme sau cum e? Care e rolul? Îți dă din geanta aia sau cumperi de la vendor? Arăta unul ieri pe Gildă un Gear, zicea că îi dă 6% mai mult haste din toate sursele. Deci pe orice dai haste plus abilități, gear, trinkete, îi dă 6% mai mult. Zicea ăștia că e OP. Da. Da, am avut arcada spartă la box. Cap în gură i-am dat lui unul și mi-a dat și el cu pumnul. M-a șterpelit așa și direct l-am executat. Ok, bradere. Aha, mulțumesc, Killer.
Salut, Viv 3. Mă mai știe cineva? Trece la câte aminte. O oră, la fix. Așa, băieții. Nightbot este un program pe care l-am pus eu să dea reclamă aici pe canal. Și așa face. Vine, dă reclamă și pleacă. Now arriving at Lijiang Tower. Walks among you. I don't think so. Damn it. Hello. Hey. Mary. Enemy's hit. No one can hide from my sight. Everyone heal up. Ash, ten cuidado. Hello. I will get my revenge. Da, la început ai doar gențile pe care le găsești pe la mod, câteva, și mai târziu strângi tu culot și cu tailoring îți faci genți. Sau cumperi de la Auction House, că e simplu. Că nu sunt scumpe la Auction House. Strângi tu gold și te duci la Auction House și cauți bag. Și îți cumperi de acolo. Let's try that again. From the shadows. Da, e mișto să investești în genți, să cumperi genți mai mari, că faci questing și strângi toate nebunile de pe jos și să
Stai loc. Da, dacă joci pe oficial și îți faci caracter pe Kilrog, îți facem noi genți și tot ce ai nevoie. Că noi avem gold ca la Balamoc. Dacă jucăm de mult timp avem mult gold. Fă-ți pe Kilrog. Move out. Ok, bradere. Prepare to attack. Select. Nu se scrie Kilrog. Hello, Nicola. După ce? Dar nu putem să-ți dăm 3 dacă n-ai cumpărat joc. Poți așa pe serverul nostru și eventual dacă îl cumperi vreodată să fii pe serverul unde suntem și noi, știi? Asta e ideea. Să fii deja pe serverul nostru pentru eventualul moment când îl cumperi. Iată că a venit Moș Crăciun pe live, Vlazad. Forță Medea, forține. Opa. O nebunie. Good job, guys. Nice.
Understood. Thanks. I want to fight my big fat spirit bear. Objective A captured. Escort the payload. Вместе, сила. Ce mișto e grupul. Ia ales înapoi. M-a luat direct. Ce frumos. Ce-i făcut Reinhardt? Ah! Group up with me. My ultimate is ready. Repositioning. Move off here. This is not your time. Heroes never Nice. Good job, guys. Mamă, ce i-am distrus, ești nebun? 18 kg-uri. What the fuck? Mamă, i-am rupt, ce echipă bună.
Oh, Radi. Elias, salut, frate! Cap în gură, direct, n-o dai. Mamă, ce meci. It's not my preference to be devoted personally, but I will see that. What are you on? What are you on about? Băi, tu știi că m-am gândit și e falsă ideea aia că românii nu joacă alte jocuri care sunt cu bani, că joacă cât jocuri gratis. E fals. Și la câte donații sunt pe live-uri gen de promovări, păi de banii ar putea să-și ia jocul. Deci nu vor să-și cumpere alt joc, vor să... Da, bani sunt. Este? Și ar putea oricine să-și ia Overwatch. Mai iau și eu. 20 de kg. Da, că e disperat. Chiar dacă ne ia punctul, e disperat. N-are cum să facă. My ultimate is charging. With it. Hai, frate, mi-a dat charge. Ce fuck, man. Și bine mi l-a dat. Fuck. This time I'll finish the job. My ultimate is ready to be unleashed. My ultimate is charging. From the shadows. Okay. You wanna play rough? Activating the barrier. Enemy contact. Lord. Let's try that again. Get over here. Okay. Acknowledged. Death comes.
Mamă, dacă nu i-am disparat 32 de kill-uri, what the fuck? Cred că apare, Warcry Forge apare, credeți? From the shadows. Fire at will. Surrender to my will. Hello. Thanks. And join our orbit. The power of destruction. Time to reach my DPM. Get in there. Repositioning. This time, I'll finish the job. Allow me to repair the damage. Surrender to my will. 60 seconds. I excite landing. Ready to activate the sound barrier. Much obliged. Death comes. 30 seconds. Fire at will. Let's try that again. 10 seconds. Slowly they realize. Rains from above. Disperat a dat pentru mine ultimat. What the fuck? Oh, let's break it. Damn! Tactical goggles activated. Hai, frate, ce mi-a prins, n-am văzut. Oh, got it, pute! Sunt la karate, n-am slăbit. N-am slăbit, doar am dat Prepare to attack. din grăsime jos. Select your hero. Da, la brațe la fel am rămas. Chiar mai bine. Salut, băieții! Teodora, Cosmin, miliția română. I will strike our enemies where they do not expect. Attack commences in 30 seconds. Так точно. You got it.
Ah. Uite, am 38 de kill-uri. Au jucat bine ai noștri, dar au împins și aia, dar avem timp mai bun pe aici. Wow. Thank you guys, good job. Play of the game. Ăla eram eu, mi-a dat, da. Pe aici ai făcut, mă, nene. Winston T, wow, de când am mai intrat pe live-urile tale. Andrei. Ești rip dacă mă bag. Sunt sigur, Andrei. Oh, PC Viking. Forță, frate. Pune pe like, frate. Mulțumesc frumos, Andrei. Mamă, ce febră am. Când fac așa. Aoleu, aici. Nu, la asta n-am probleme. Un pic de jos aici. La terminat. Și pe aici când fac așa. Ia va. Nu întinde pe spate. Foarte bine că ai PC făcut din piese, da? Foarte frumos. Eram pe live, m-am răstăgolit și am căzut din pat. Na, n-am fost la sală, la karate, la cardio. Facem tot felul de flotări, de exerciții, cu corpul, fără greutăți. Da, e rupere.
Și astăzi avem antrenament și mâine iar, una după alta, 2 zile. Mâine e cel mai forță antrenament. Eu mă nec cu cafea. Medea cade din pat. Atenție, pericol de accidentare urmărind acest live. Salut, Cronos. Dar că mă uitam la mă răstogolit și am căzut din pat. Medea. Nu de-aia am morțit piciorul. Oh. Arriving at Watch Point Gibraltar. Când jucam eu cu Reinhardt și Andrei cu Mercy. Și Bogdan cu Genghis. Ce bucate i-am dat, ai văzut? Nu mai aveam gloanțe și am dat așa. Mă îngheța dacă nu dădeam. Abia mă mișcam. Dacă mă mai îngheța o secundă, gata, eu nu mai puteam să mă mișc. No one can hide me. Death comes. Genji is with you. The grave cannot hold me. From the shadows. Ce faci, nebun? Ce amănuntul aici, mai e hero la mare acolo, știi? Ce zăpăceală, că te bați cu 3 sări, este? Mamă, fuge, îți fug ochii. Da, ești tu acolo. La nimerală. Ce țintă a avut headshot. Bă, mă lași. Cu hitbox-ul ăla cât capul, du-te, dai. Am jucat. Are hitbox-ul mare, Hanzo. Gen... Uite așa. Stai așa să-ți arăt. Deci ăsta e capul tău, da? Și Hanzo, normal, Reaper are 14, să zicem, da? Trebuie să tragi cu ținta aici să-l iei. În headshot. Dar Hanzo are pe aici. Dacă el trage aici, îți dă headshot. Sau aici, are hitbox-ul mare în jurul tău. Hanzo. Poate să dea cu arcul ăla pe lângă tine și îți dă headshot. Pe Marcy? Tot în finish. Hanzo. Repositioning. Here comes T-Racer.
faci șobolane. Not this time, Hanzo. This time, I'll finish the job. Păi e bun sistemul la Cronos, dar depinde pentru ce vrei să le iei. Dacă vrei să faci live-uri, nu e bun. Să ai măcar un i7 ca să faci live. Dacă vrei să le iei să te joci doar tu, așa e foarte bun. Am intrat peste voi în casă, băi nebunilor. Hai peste tine, Micio. Hai să jucăm cu Hanzo, să râdem. Băi, am cel mai tare skin pe Hanzo. E un skin de samurai pe Hanzo. M-a scapă față cu căciulă de-aia, pelerină, de-aia rotundă. Uite. Ia uite. E samurai direct, ești neva. Chiar e... Cum să făceau samurai înainte. Îmi place roșu, pălăria aia mare așa, fiță. Păcat că nu știu să joc ea. Hanzo e mai mult ca un sniper, așa, trebuie să dai lovituri precise. Nu e close combat ca Reaper. Asta e close combat de aproape. Not enough players. What the fuck? Ce se întâmplă? Hai că da? Dacă e. Ia uite. Samurai direct sau mă dacă nu. O dai cu el. Kabuki. Mamă, cât de tare e. Uite și coada cum are prinsă ca samurai, vezi? Exact. La el. El chiar e samurai oricum. Hanzo. Ia uite, Young Hanzo. E mai modern așa. Young Master. Wave. Lol, ăsta e de la plajă. Asta e generalul. Și ăsta e, zici că e mafia, Yakuza. Da, asta e... Ia uite-l. Genji. Da. Stare asta, nu? Wow, asta... Ia uite, Kendo. Sunt luptele alea cu bețe de alea, da? De samurai. Da. Da?
What's new? Uite ce e nou, gen. Wow, ce tare. No, dai cu șoarecele. Asta e nou și eu îl am. A, e emot. Mhm. Tare. Mai mișto skin-ul ăsta. Don't you worry. Ia uite, ăsta a mâncat până nu mai poate. E rupt. Da. Chiar asta joc cu Hanzo la... aici la firme. Herțeg Teodora, hello! Maxion Video, salut! Nu că poți să joci tu doi. Pest! Ăsta e un fel de sniper, trebuie să dai de la distanță, știi? Să ai țintă, gen. No one can hide from my sight. Right ahead. Nu știu, frate, să joc. Hai că da. Nimerești eu vreodată pe cineva cu el? Hai că da. M-au obișnuit cu Reaper că dacă rămân cu viață puțină, dau shadow și mă duc și dau kill. Dacă o știu eu. Să iei direct dacă n-ai healer pe tine. Cu cine? One shot. One kill. Holy shit. Am nimerit la mamă, ce talent am! Să moară că nu sunt talentat. Am luat foc. Locked and loaded. Cu Genji, stau, îi rup. Pe bune. Ia uite. Ia uite.
Cu ce blochezi? Păi eu, nu? The battle continues. My ultimate charged. Attack with me. Very well. Holy shit. Mă învață maestru, Maico. Much better. Băi, bun rău sunt nebuna aia. E ca un healer. Unde e? A, nu e healer. A, nu e healer. A, mă mi-am dat ce are damage așa mare. Zic, mă, asta e healer și dă așa de mult damage. Uite ce repede încarcă, ce mișto încarcă. Deci ce mai are pe shift? Ah, e un damage de aproape, mare. Și pe ei dă bombe. Oh, ce tare. Somebody get me some healing. Do you need I'm gonna get you for that. N-are mai două arme. Cu shift dă cu pistolul, de aproape sau ceva. Apagando las luces. The enemy approaches. See through the dragon's eyes. I'm ready for me. Time to change things up. Cu asta nu am jucat niciodată. Only conflict will evolve. Ah, unii dă shift și E. Uite. Combinații. Așa va fi, și vin pe tine. A, să dai în aer, oare? Ia. Ah, îl dă singur dacă ajunge la capăt. Nu poți să stai cu armat. Are damage mare. The white tiger becomes No one can hide from my sight. Hai că da. It'll take more than that to stop me.
Salut, Maxion Video. Joacă CSGO. Now traveling to the sea. Prepare for battle. Select your hero. Hello. Hey. Hello. Hello. Death walks among you. Let's just get the job done. E aí? You should enjoy the classics like Hasselhoff. Five, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective. E aí? Get my revenge. Repositioning. Hey, how is it, please? Doomfist, can you switch to my free, please? Thank you. That which doesn't kill you makes you stronger. This is my curse. Can we kill the fucking Tracer, please? No, we can't. Nice pick, let's go. Just sorry for the happen. Stop happening. Voi cine speră trebuie să la fac. Nu avem nici healer de... Avem Moira și trebuie Mercy. This time, I'll finish the job. Oh, I guess they didn't have enough. Oh god damn it, can you kill this fucking Tracer, please? Nice, go on the front, go on the front, go on the front. No, go on the front. Oh my. Best round. Ok. Nu, o să fie tot la fel. Numai că o să ai și misiuni de făcut. Gen cum e la Fortnite. Just have to kill the Tracer, please. I ain't much watching dead or alive. 5, 4, 3, 2, 1. Capture the objective. You're gonna make
Băi, ce disperat e ăsta cu Tracer, du-te, bă. Kill the Tracer, please! We can't. He's too good. We are trying. Oh my god! She's not too good, you're too fucking bad! No, you're too good. Watch. Oh my god, you just have to E! McCree! Press E, please! Yes, stun him, McCree. Oh my god! I will protect the innocent. Nerf this! Helden sterben nicht! Oh, this fucking thing is so fucking bad. Guys, please play. Just play. So why I'm silver the mage? Why? I'm gold. I will not fail again. Do something! Oh, let's break it! Nerf this! Oh, bradere. Ok, băieți, haideți că o să închid și eu live aici. Mulțumesc la toți pentru prezența pe live. V-am pupat și ne vedem data aviatoare. Peace out! Prea! Să moară câinile pe autobuz.